Bună și bine ai venit în programul gratuit Revoluția Gândurilor. Cum să transformi stresul în liniște și fericire. Sunt foarte încântată să parcurgem acest proces împreună și abia aștept să-ți oferi instrumente care să te ajute să-ți gestionezi gândurile și să îți creezi o stare de bine. Iar ce vom face pe parcursul acestor 4 zile va fi exact asta, să-ți oferi acele instrumente care să te ajute în acest proces, ca să ai instrumente de care te poți folosi atunci când haosul, când stresul, când agitația se instalează, bine mersi, în corpul tău. Iar primul instrument pe care vreau să ți-l ofer, de care ne vom folosi astăzi, este unul de mindfulness. Și dacă ești familiarizată cu termenul, înseamnă că deja știi că mindfulness-ul înseamnă să trăiești aici și acum. Înainte să vedem cum putem să trăim aici acum, vreau să vedem puțin de ce nu este aceasta un lucru natural pentru noi. Iar unul dintre motive este faptul că noi femeile vrem să facem foarte multe și foarte bine. Vrem să lucrăm mult și eficient, vrem să fim mame bune, vrem să avem grijă de casă într-un mod perfect dacă se poate. Iar atunci gândurile noastre sunt împrăștiate, la fel ca și atenția noastră este împrăștiată în foarte multe direcții. De multe ori, mai multe decât simțim că le putem cuprinde. Și atunci apare copleșeala, apare neputința, care generează stres, neliniște, agitație și ne pune așa într-o stare în care nu suntem mulțumite, în care nu ne simțim bine, în care devenim critice cu noi înșine. Ce putem face este să fim atente la gândurile noastre și te invit să fii atentă la ce gândești în general, dar mai ales în acele momente în care te simți stresată și agitată. Te gândești la ce n-ai reușit să faci, la ce ar fi trebuit să faci și nu ai făcut sau nu ai apucat încă, te gândești la ce va trebui să faci, la multitudinea de lucruri care așteaptă să fie făcute de tine și la faptul că consideri deja că îți va fi imposibil să le faci pe toate. Indiferent care dintre variante rulează în mintea ta, vreau să te întrebi un lucru. Unde sunt eu în acel moment? La ce mă gândesc? Mă gândesc la ce nu am făcut? Mă gândesc la câte trebuie să fac sau va trebui să fac? Sau mă gândesc la lucrul acela pe care îl fac în acest moment? Unde sunt eu? Sunt în trecut? Sunt în prezent? Sau sunt în viitor? De cele mai multe ori, stresul și agitația, critica, nu are de-a face cu momentul prezent, ci fie cu trecutul, fie cu viitorul. Iar acest instrument de mindfulness pe care te invit să-l folosești, începând de acum, se referă la readucerea ta aici și acum. Venirea ta din trecut sau din viitor în prezent și concentrarea pe ceea ce ești, ceea ce faci aici și acum. De exemplu, dacă să zicem că speli vasele și te gândești, vai de capul meu, mai am de pus și pachetele, ar trebui să spăl, ar trebui să aspir, dar terasa nu este curată, dar sticlele nu sunt puse la locul lor, dar dulapurile nu sunt șterse, dar, da, te duci în viitor, te invit să te readuci în prezent și să spui, acum spăl vasele. Acum vreau să mă bucur că am putut să mâncăm și că acum, ca urmare a faptului că am putut și ne-am permis să mâncăm, eu spăl vasele. Iar de restul lucrurilor mă voi ocupa la rândul lor. Va veni și rândul lor. Și dacă te ajută, poți să faci o listă cu lucrurile pe care vrei să le faci în ziua respectivă.
Vreau să pui pe listă 4 lucruri pe care dorești să le faci în ziua respectivă. Iar tot ce vine mai jos de 4, vreau să fie cu titlul de opțional. Adică eu îmi propun să fac 4 lucruri foarte importante pentru mine, sau 3, sau 2, sau 1, depinde cât durează în timp și cât de mult te solicită. Sau poate niciunul în unele zile. Iar restul lucrurilor să fie opționale. Scrisul te poate ajuta să descarci ceea ce vrei să faci, iar mintea ta să nu mai fie preocupată să țină minte tot ceea ce tu ți-ai propus. Și îți propui, da, scoți din mintea ta totul pe foaie de hârtie și îți propui să te ocupi conștient de fiecare în parte, fără să mai mergi în trecut sau în viitor, ci concentrându-te mereu pe aici și acum. Da, seara, de exemplu, înainte să te duci, înainte să adormi, poate că deja îți vin gânduri despre ce să faci a doua zi. Te aduci aici și acum, mi-am scris pe listă, poate, sau îmi scriu pe listă ce vreau să fac mâine, cele 4, 3, 2, 1 lucruri, iar acum vreau să mă odihnesc. Acum mă odihnesc. Are sens cum funcționează această tehnică de mindfulness? Eu te invit să o pui în aplicare începând de acum și să-mi scrii fie aici, fie pe grup, fie pe mail rezultatele tale, experiența ta cu această tehnică. Abia aștept să le citesc. Mult succes!